va fi a gorjenilor. Începe acest meci de la Chiajna dintre Concordia și Pandurii. Bușu trimite o minge. Ovidiu Hera trage Hera pe jos. Priză perfectă în partea lui Stanca. A vrut să surprindă Ovidiu Hera cu un șut pe jos. Dar n-a fost o minge grea pentru Stanca. Centrarea lui Negruț cu capul Firțulescu. Gol! Gol extraordinar! Dragoș Firțulescu marchează cu capul. Dar ce lovitură bună de cap izbutește acest jucător foarte scund. Nu știu câte goluri a dat cu capul în cariera sa Dragoș Firțulescu. Și iată, începutul bun de repriză secundă al Pandurilor se materializează pe tabelă. 1-0, așadar din minutul 52 pentru Pandurii. Centrarea aparține lui Negruț, marcajul e foarte larg, dar ce că e inexistent. Nu se așteptau nici cei de la Concordia ca Firțulescu să execute atât de bine această lovitură de cap. Melinte, unul care era în apropiere și care nu a sărit acolo, care nu l-a blocat, iată. Destul de static. De centra, o face destul de bine cu capul pe lângă poartă. A fost chiar Valentin Munteanu. Și avem totuși un alt fotbal în această repriză secundă. S-au trezit ambele echipe. Sau au fost trezite, mai bine spus, de cei doi antrenori, asta cred. Probabil spate. Accidentat Bușu, da, are sânge, vedem, acolo la nivelul arcadei. Medici încearcă să-i oprească acea hemoragie, acea sângerare. S-a lovit în momentul în care a căzut Bușu. Cred că a avut un pic de ghinion aici. A părut să fie lovit de Yasin Hamed și se termină partida. Victorie uriașă pentru Pandurii aici la Chiajna, 1-0 cu golul lui Firțulescu. Aveți analize și reacții la DigiSport Special, unde vă așteaptă Vali Moraru alături de invitații săi. Eu sunt